Salut! Bine te-am regăsit la Guitar Chords Galaxy. Astăzi vom vorbi despre acordul de La minor în poziții mai avansate pe grif. Sper că știi deja cum se cântă La minor în poziția de bază. Cum? Nu știi? Dă click pe linkul ăsta să afli acum. Ok? Ai învățat La minor în poziția de bază? Super! Trecem la La minor în poziții avansate pe grif. Așadar, o primă variantă despre care vreau să vă vorbesc este în poziția a 5-a cu degetul 1 într-un bare mic pe 3 corzi și vom ciupi și coarda de bas, coarda 5-a liberă. Iată un La minor doar cu un singur deget, într-o poziție alta decât cea de bază. Dacă vrem să mărim numărul corzilor de care ciupim, putem să adăugăm la această prindere și degetul 3 în poziția a 7-a și ciupim de toate 5 corzile. Și toate cele 5 corzi cu degetul 3 adăugat. O poziție foarte cunoscută de asemenea este cea cu bare mare pe toate cele 6 corzi în spațiul 5 și degetul 3 și 4, unul sub altul, în spațiul 7. Acesta este tot un La minor într-o poziție mai avansată. Bun, mergem mai sus pe grif și putem să găsim un La minor în următorul fel. Degetul 1, coarda 4-a, spațiul 7, degetul 3, coarda 3-a, spațiul 9, degetul 4, coarda a 2-a, spațiul 10 și degetul 2, prima coardă, spațiul 8. Putem să ciupim de primele 4 corzi sau să luăm și basul liber, coarda 5-a. Iată o nouă variantă de La minor mai sus pe grif. Putem păstra aceste 3 degete, 2, 3 și 4, și să adăugăm pe coarda a 4-a nota Do, aici. Dar pentru aceasta trebuie să schimbăm ordinea degetelor și astfel în loc de 2, 3, 4 vom folosi 2, 4 și 1 pentru a permite degetului 3 să apese pe coarda a 4-a în spațiul 10. Aceasta este o altă răsturnare, o altă variantă a acordului de La minor. Bun, acum putem păstra aceste 3 degete, de fapt aceste 3 note, schimbăm ordinea degetelor, 2, 1 și 3 și punem Mi, degetul 4 în vârf, în spațiul 12, la octavă. Și avem o altă variantă a lui La minor. Așadar, am descoperit împreună câteva variante alternative prin care putem să cântăm acordul de La minor. Iată câte sonorități diferite se pot obține prin schimbarea ordinii notelor și a octavelor. Sper că v-a plăcut acest tutorial. Un thumbs up mă ajută, un subscribe dacă nu v-ați abonat deja, niște comentarii dacă aveți ceva gânduri să-mi împărtășiți și vă urez învățare plăcută. Pe curând!